Sute de oameni angajați ai fabricii de mobilă Nick Mob din Nehoiu au ieșit în stradă pentru că nu și-au mai primit salariile și bonurile de masă din luna aprilie. În urma unor discuții, atât reprezentanții primăriei Nehoiu, cât și conducerea au promis salariaților că fabrica va fi preluată de către un nou investitor ce va stinge datoriile. Până acum însă niciun nume de firmă nu a fost vehiculat, iar oamenii de afaceri din zonă, alături de salariații fabricii, sunt de părere că deocamdată nu poate fi vorba de așa ceva. Așteaptă oamenii și au pus mari speranțe că le va aduce milea primarul investitor. Nu le aduce milea niciun investitor. Încearcă ei să se organizeze, să-și facă treaba acolo. Această societate are nevoie de retehnologizare, are nevoie de comenzi, de diversificare de producție și de angajare. Această societate are nevoie de retehnologizare, are nevoie de comenzi, de diversificare de producție și de angajare acolo de la 500-600 de oameni în plus în producție. Înseamnă că poate să facă ceva. Perspectiva este de 1% de a mai putea fi repornită la ora actuală, dacă nu vine un investitor. A fost găsit un presupus investitor în 3 zile după intervenția primarului din Nehoiu, dar după alte vreo 3 zile așa s-a auzit că de fapt nu mai vrea să investească, că e gaura prea mare. Prezent la emisiunea Subiectul Zilei, unul dintre inspectorii ITM care a derulat pe parcursul săptămânii trecute un control la fabrica de mobilă a anunțat că există o verificare în curs și abia la final se vor anunța sancțiuni sau măsuri de remediere. Încă este în derulare controlul, nu a fost încă semnat controlul la această societate, documentele sunt încă în curs de a fi prezentate și de a fi verificate de către colegii noștri de la Inspectoratul de Muncă, respectiv de la punctul de lucru de la Pătârlagele. Societatea a inițiat un plan de insolvență, o procedură premergătoare insolvenței, încearcă din toate puterile să reabiliteze societatea, să-și revină la normal, astfel încât salariații să-și primească drepturile bănești aferente perioadei lucrate. Săptămâna trecută, inspectorii ITM Buzău au desfășurat un control de amploare la fabrica de mobilă Nick Mob pentru a verifica dacă au fost respectate obligațiile din contractul de muncă. Potrivit ITM, salariile sunt acordate lucrătorilor până în luna martie 2021 inclusiv. Nu sunt acordate salariile aferente lunii aprilie 2021 și nici bonurile de masă aferente lunii mai 2021 în valoare de 200 de lei.